așa pe acolo. Podul e din cabluri. Este distanță mare până jos. Pe dedesubt, unde a fost înainte pasarela, înainte să fie restaurat. Este și aici sub noi. Se vede. Dimineața din Sorita, Malaga. Astăzi este ziua 4. Ne-am decazat de la prima cazare. Planul zilei este să mergem la aeroport acum. Luăm autobuzul pentru că am rezervat o mașină. Mergem să o ridicăm, să o închiriem. Și apoi intenția este să ajungem în Caminito del Rey, un traseu de hiking. Să vedem dacă o să și reușim să ne ținem de plan. Să schimbăm cazarea. Diseară o să mergem să ne cazăm în altă parte, mai în afara centrului vechi, într-o zonă cu parcare publică, pentru că e destul de rău cu parcarea în zona Malaga, mai ales în centru vechi. Este cam 20 de euro pe zi, deci dacă am fi chiriat mașina și stăteam aici, plăteam pe parcare cât costa și mașina efectiv. Mașina o să vă arătăm după ce o ridicăm, să vă spun și cât a costat, de la ce firmă am luat-o și de ce am ales firma pe care am ales-o. Are un avantaj în plus față de celelalte. Așteptăm autobuzul A, care să ne ducă la aeroport, 30 și ceva de minute, 38 de minute. Azi este foarte cald, este foarte bine. Am văzut că sunt 25 de grade anunțate, 12 ore de soare. Costa del Sol, da? Ok, haideți că revenim din aeroport. Am ajuns la aeroport să luăm mașina. Mi-au zis să-i sun când ajung aici pentru că este cam la 5 minute distanță locul de unde se preia mașina. A fost foarte interesant și când am luat autobuzul către centrul vechi din Malaga, de la aeroport spre centrul vechi, a fost foarte interesant că am văzut pe Revolut că mi-a luat 001, ca și cum doar ar fi testat validitatea cardului. Am văzut biletele, tot în regulă, am plecat. Am zis, nu știu ce s-a întâmplat. Apoi, astăzi când ne-am urcat din nou să venim către aeroport, din nou 0,01, notificare de la Revolut. Zic, bine. Încep să caut pe net și cât costă autobuzul din centru vechi Malaga până la aeroport. Și am găsit că costă 4 euro de persoană. Și că 001 doar testează efectiv validitatea cardului. M-am uitat apoi pe istoric și în plăți, în ziua când am venit, apare că a costat 8 euro mijlocul de transport în comun, deci 4 euro de persoană. Da, deci 8 euro, 2 persoane până la aeroport și înapoi. O să vă explic imediat care este planul, de ce am venit la aeroport să luăm mașina și n-am luat mașina de undeva din oraș, ca să nu mai batem drumul până aici. Am ajuns și în parcarea de la Caminito del Rey. Cred că se putea merge și mai sus, dar mi-e teamă să nu fie aglomerat. Am preluat mașina de la aeroport, dar o să vi-o arăt, să se vadă pe ecran acum. Mi-a dat tichetul de parcare validat și a zis că am 10 minute să ies. N-am mai putut să stau să filmez. Mașina a costat pe 4 zile 112 euro cu asigurare casco full. Era 95 de euro fără asigurare casco, dar cerea depozit cu cardul de credit. Prin urmare am plătit asigurare full și nu am mai dat cardul de credit pentru depozit. Tot un Fiat 500, cum am avut și în Tenerife, doar că acesta este în stare mult mai bună. Are 20.000 de kilometri, dar merge foarte bine.
Da, atât cât se poate. La deal, cam trebuie să tragi de el ca să urce. Haideți să vedem dacă putem să intrăm în Caminito del Rey. Nu avem bilet luat în prealabil pentru că nu știam 100% dacă o să ajungem sau când o să ajungem. Gata, am luat autobuzul, ne-a lăsat într-o parcare și a zis să coborâm și 1,5 km să o luăm pe jos înapoi până la main entrance, până la intrarea principală din Caminito del Rey. Intrarea se face printr-un tunel, foarte bine organizat, arată foarte, foarte bine, are lumină pe jos. Haideți să vă arăt cum este și în față. Și o luăm prin tunel, după care va trebui să facem dreapta în canion. Foarte tare, nu mă așteptam la asta. Cu ocazia asta testăm și opțiunea de Super Night a camerei, cu care se laudă cei de la DJI, că nu au nevoie de lumină și că cu ajutorul AI-ului reușesc să facă o treabă bună și pe întuneric. O să vedem. Continuăm prin tunel, se vede deja ieșirea. Drumul Regelui cred că se numește în traducere liberă. Înțeleg că până în anul 2015 era extrem, extrem de periculos. Nu intra oricine. Din 2015 a fost restaurat și acum este accesibil pentru toată lumea. Am văzut și oameni în vârstă, am văzut și copii, deci n-ar trebui să fie nimic greu sau periculos. Am plecat. Am fost echipați cu receiver din asta de ghid, a dat o cască de duș să fie mai igienic. Noi nu am cumpărat bilete din timp, iar când am ajuns aici, singurele bilete disponibile erau cele cu tur ghidat. Fără tur ghidat costă 10 euro de persoană, cu tur ghidat costă 18 euro de persoană. Să vă anunț ce mi se șoptește în căscuță. Căscuță! Ne mișcăm repede, pentru că este riscul de cădere de stânci. Prin urmare, suntem în mișcare. Se văd niște scări acolo, jos. A fost înainte, probabil, până să-l restaurez. Cum ți se pare? E un curent aici, bate un vânt. Au, ce fericită e! De acolo de sus am coborât noi, în canion, pe un alt podeț. Pare foarte trainic, e foarte bine construit. Atenție la cap aici. S-au format stalactite, cred că sunt astea. Nu mai știu, erau stalactite, stalagmite. Cele de jos se semnau într-un fel, cele de sus în alt fel. A fost traseu și pe acolo, prin grotă. Dar e făcut un bypass în partea asta. Îmi place cum arăt cu gata de operație. Nu prea se aude în transmițătorul ăsta, nu știu ce se întâmplă. Face o conexiune destul de slabă, se aude mai mult un buzeit așa. Atunci când nu se prinde postul de radio bine. Dacă am înțeles bine, când se auzea, a zis că are 5 km întreg traseu. Să trească să ieșim înapoi de unde am luat autocarul. Sunt câțiva pești pe aici. Sus în munte.
Continuăm traseul pe marginea defileului. Suntem ca pe un fel de potecă, dar e destul de lat. E safe. Și podul de tren, vânzare. Să o luăm pe, cel mai probabil pe acolo, prin crăpătura aceea, despicătura. Facem o pauză la umbră. Nu reușesc să fac transmițătorul ăsta să meargă. Nu înțeleg nimic din ce se vorbește. Să stau mai degrabă să încerc să înțeleg când vorbește aici. Mi-a arătat ghidul cel mai înalt punct din valea aceasta, de acolo sus. 1200 de metri. Zicea că este un traseu de hike și în partea aia. 5-6 ore dus întors. Zicea dacă vrem să mergem cu el sau să fim pierduți. Că singur nu crede că avem șansă. Dacă nu e marcat, probabil e mai greu. Am mai zis că pe valea aceasta în 2010, parcă, s-a filmat un film cu Robert De Niro și zona era descrisă în film ca fiind Peru. Să ne uităm să vedem dacă există similitudini între zona asta și Peru. Să vedem cum arată. Continuăm traseul. În 3 km și jumătate de când am plecat de la autocar. Trebuie să în total 5, dacă am înțeles-o bine. Mai avem o parte destul de expusă pe la jumătatea stâncii, așa, mergem pe un podeț, din câte am văzut din autocar. Să o vedem și pe aceea cum este. Revenim. Deci ghidul ne zice că el practică alpinism și că în partea asta aici este podul de tren, după aia mai e o fereastră și a treia fereastră. Zis că încep de aici, de jos, de la podul de tren, trec de a doua fereastră pe spațiul acela verde, pe poienița aia verde, înnoptează și a doua zi urcă pe peretele din stânga până sus. Foarte tare. Foarte, foarte tare. Că poți să faci așa ceva. Spectaculoasă zona asta, trebuie neapărat vizitată dacă ajungeți în zonă. Recomandat ar fi să vă luați bilet dinainte ca să nu plătiți tur ghidat, dar are farmecul lui și turul ăsta ghidat. De acolo din Zare venim noi. Urmează să trecem și către ultima porțiune a pasajului. Trebuie să avem un pic de răbdare să treacă grupul de dinainte și abia acum putem să trecem și noi. Este într-adevăr spectaculos, superb și frumos. S-a văzut în imagini, este un heliport în vale. Scria că pentru urgențe, probabil dacă au loc inundații sau ceva, să poată evacua lumea. Trebuie să păstrăm distanța de 1,5 m între noi. El este ghidul nostru, este alpinist. Wow! De metri. Se vede pe dedesubt unde a fost înainte pasarela, înainte să fie restaurat. Este și aici sub noi. Se vede. Aici un pic
În periculos podul ăsta e cel pentru care am venit. Intră trenul pe acolo și iese pe acolo. Sau invers, cum vreți voi. Eu așa l-am văzut. Și trebuie să o luăm și a zis că e posibil să se joace așa. Să fim atenți. Cred că trecem un grup restrâns. Este distanță mare până jos. La Balamuc. Nu știu cum ar fi putut fi traversat canionul ăsta când nu era reabilitat. Deci ce văd eu acolo pe dedesubt, mi se pare fricos. Mie mi-ar fi frică. Ce să mai... No problems. You. Yes, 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 yes. You're good? Yeah. Yeah. Okay. Să traversăm pe podețul de cabluri, se mișcă destul de rău. Dar e ancorat At this bine. time, you do have a chance to go back. Yeah. In an hour, no, because they close. So, but I think the beer is nearer this side than that side. Okay. Perfect. Okay. Let's go. Can I go? There's always a good excuse. O, Doamne! O, Doamne! Doamne! Ah. Se simte destul de rău. Wow. Da. E o experiență și asta. Să te simți acolo în bătaia vântului. Nu e tocmai plăcut. Jump, jump. Până jos, distanță lungă. Bătea foarte tare și vântul. Simțeam că mă ia cu totul. Trăiam cu impresia că am șapa în cap. Nici n-am mai realizat că aveam casca legată. Căscuță! Am ținut strâns de toate cele de pe mine ca să nu le pierd. O experiență tare. Deci ne întoarcem la baza barajului unde am parcat mașina. Știu că mai e cred că acum o să facem stânga și mergem pe la jumătatea stângii, așa, pe un podeț organizat de ei. Deci asta este alea pe care o vedeam de jos din autocar. Ce cald e aici la soare, sus la vânt acolo. Da, exact cum am zis, este restaurat în 2015. Deci, cum spune și pe banner aici, 10 ani de Caminito del Rey. Riesgo de desprendimiento. Urmă înainte, apoi o să urcăm pe potecă către locul de unde am plecat cu autocar. Deci am făcut un fel de circuit, așa, cu jumătate de drum făcut cu autocarul, jumătate fără. După cum s-a și văzut, am plecat de la Caminito del Rey, am făcut o oră până înapoi în Malaga, să preluăm cea de-a doua cazare. Este un pic mai departe de centru, la vreo 15 minute, dar are parcare publică gratis. Asta fiind și motivul pentru care am luat-o, cazarea aceasta.
Experiența de la Caminito del Rey, o spun cu toată inima, este extraordinară. Ne-a plăcut foarte, foarte mult, merită neapărat încercat. Nu știu cât s-a văzut pe imagini, dar este un spectacol, e spectaculos. Aș mai merge oricând acolo să mai trec o dată prin tot ce am trecut. Nice. Haideți să vă arăt și cazarea. Îmi pare o construcție. Construcția nu este nouă, construcția blocului, dar este renovat 2024-2025. Este ușa de la intrare. Este un spațiu de depozitare. Zona de living cu canapea. Și aici are și televizorul cu aer condiționat. Zona de luat masa în bucătărie este o bucătărie open space. Pare un fel de studio mai degrabă decât un apartament. Aici este zona de baie cu WC-ul, lavoar și cabină de duș. După care se trece în zona de dormitor cu pat, dulap, un fel de veioze, ventilator. Rusoapele este acolo la locul lor. Măsura că aici pe geam este o grădină interioară. Deci ar trebui să fie liniște, nefiind la stradă. Problema mea cu... Bine, și aici văd geamuri în toată regula. Problema mea cu geamurile și cu ferestrele și din Malaga și din Tenerife a fost faptul că nu sunt geamuri din acestea cu mâner. Erau doar geamuri care glisau și nu izolau deloc fonic și nici termic. Intra tot frigul înăuntru. Aici pare cu totul altceva. Totul este nou, miroase foarte, foarte curat. Un pic de miros de clor. Mașina de spălat. Aici avem boilerul și un espresor cu capsule. Am lăsat și o sticlă de vin. Deci cam asta e. O să ieșim să facem câteva cumpărături, după care o să încheiem și pentru ziua de astăzi. Este trecut de 6 seara. Suntem plecați de la 10 jumătate la aeroport și acolo nici că am mai venit, pentru că de când am luat mașina la aeroport am plecat direct spre Caminito del Rey. Ne-am făcut mai bine de o oră pentru că a fost un ambuteaj la un moment dat din cauza unui accident. Cam atât momentan, să încheiem și ziua de astăzi.